Bună și bine te-am găsit, suflet drag! Eu, Ioana Raluca, te invit acum în spațiul iubitor al sufletului meu. Așează-te confortabil și poți face meditația în șezut și recomand să o faci afară dacă timpul îți permite, spațiul îți permite și, de ce nu, să meditezi cu căștile pe urechi. Poți sta rezemate de un copac sau oriunde poți tu să te așezi. Inspiră și expiră. Conectează-te la trupul tău, la corpul tău. Conștientizează cum se simte el, cum te simți tu în acest moment, exact aici și acum, în acest moment. Doar observă și nu căuta să faci ceva anume ca să-ți induci o stare de relaxare, ci pur și simplu observă cum inspiri și cum expiri. Respirația este singura modalitate de a te aduce în prezent și de a te conecta mai profund la corpul tău. Mintea este prezentă, relaxată și pregătită să primească această meditație. Pentru că intenția mea pentru această meditație este să-ți deschidă sufletul, să-ți deschidă trupul și mintea către o energie puternic solară, către energia din portalul leului. Tot ce trebuie să faci este doar să fii prezent, conștient. Ideal ar fi să nu adormi și să permiți vocii mele să te relaxeze, să te ghideze și să-ți aducă această stare de pace interioară și bucurie de viață. Inspiri și expiri profund. Și oriunde ești acum, imaginează-ți că este zi și soarele este sus pe cer. Strălucirea lui te face pur și simplu să zâmbești. Să zâmbești și să te bucuri că te încălzești
cu lumina și energia lui. Te rog să zâmbești, schițează un zâmbet. Chiar dacă poate îți este un pic greu să miști mușchii feței, poate-ți imaginezi de o glumă sau de un anumit moment din viața ta care te-a făcut să zâmbești și astfel să aduci zâmbetul din nou pe buze. Și cu siguranță, dacă zâmbești tu, parcă și soarele îți zâmbește. Și deși se vorbește foarte mult despre acest portal al leului, care se întâmplă în fiecare an, pe data de 8/8, important este să fii prezent, să fii conștient în acea zi de măreția și de puterea care este în tine. Indiferent ce auzi în jurul tău și indiferent ce se vorbește despre această energie sau despre acest portal, tu conectează-te la tine, la sufletul tău și observă ce stare ai. Nu încerca să-ți amintești ce au spus alții. Nu încerca să te gândești că trebuie să faci un anumit ritual sau că trebuie să te comporți într-un anumit fel, astfel încât să nu ți se întâmple ceva rău în această perioadă sau cu ocazia acestui portal, ci pur și simplu fii conectată la tine, la sufletul tău, la esența ta, la Creator. Pentru că totul pleacă de la Creator și totul se întoarce la El. Orice ai face în acea zi sau înainte de acest portal, pune-ți intenția să folosești această energie puternică a portalului doar pentru a-ți recăpăta puterea și pune-ți intenția să te conectezi mai mult la tine și în același timp la Cel care ți-a dat viață, la Cel care este atât în tine cât și în exteriorul tău, la Dumnezeu. Continuă să inspiri și să expiri. Lasă lumina soarelui să te încălzească, să te cuprindă și pur și simplu să-ți amintească cine ești tu cu adevărat, să-ți reamintească de puterea și de
esența care ești tu. Și chiar dacă faci meditația într-un spațiu închis, poți să-ți imaginezi cum soarele stă deasupra capului tău și te învăluie în lumina lui aurie și îți dă din puterea și din energia lui. Pentru că da, cu cât mintea este mai puternică, cu cât credințele tale sunt mai autentice și te apropie mai mult de tine și de Dumnezeu, cu atât nimic altceva din exterior nu te poate afecta, nu te poate deranja, nu te poate supune, pentru că tu știi deja că ești conectat la Cel care ți-a dat viață, la Cel care a pus deja lumina Lui în tine, ca tu mai departe să o dai altora. Continuă să inspiri și să expiri. Continuă să te bucuri de această lumină solară, de această energie puternic strălucitoare și binefăcătoare. Și acum, împreună cu mine, te rog să inspiri profund pe nas, ține-ți un pic aerul și expiră pe gură. Iar la următoarea inspirație, împreună o să inspirăm această energie solară. Imaginează-ți că inspiri căldura, că inspiri forța și energia soarelui. Inspiră, ține aerul și expiră. Și o să te rog să mai faci măcar de 3 ori. Inspiră profund această energie și lumina aurie. Du-o în abdomen și în piept și ține-o acolo pentru câteva secunde. Expiră lung pe gură și atunci când expiri, dă afară tot ceea ce nu-ți mai servește. Tot ceea ce te ține pe loc. Și mai inspiră o dată profund, du aerul în abdomen și în torace, ține-l acolo, simte cum fiecare celulă a corpului tău se umple cu lumina solară și apoi expiră din nou pe gură lung și dă afară tot ce nu mai ai nevoie. Iar dacă simți că vrei să continui cu aceste respirații profunde și atunci când inspiri să aduci acea energie solară în tine,
te rog să continui să o faci. Și simte cum tot trupul tău, cum tot corpul tău se umple până la refuz cu energia puternică și binefăcătoare a soarelui. Iar atunci când expiri, lasă să iasă toată energia care nu este benefică pentru tine. Fii conștient de respirație. Simte energia solară în tine. Simte corpul fizic umplut până la refuz cu această energie puternic vindecătoare, plină de viață, plină de iubire, plină de putere. Pentru că atunci când simți că ai nevoie de energie, că ai nevoie de încredere, forță și pur și simplu bucurie, lumina soarelui, energia soarelui te poate ajuta și susține. Și dacă simți că această meditație te-a energizat, atunci ăsta este efectul. De asta ai avut nevoie acum. Mintea este relaxată, prezentă, conștientă, iar corpul este plin de viață, de energie și de bucurie. Dacă simți că mai poți, continuă să inspiri profund acea lumină aurie. Ține-o în tine și expiră pe gură. Și mai inspiră o dată profund. Ține acea lumină un pic în tine și expiră pe gură. Și din acest prea plin, din această conexiune, poți da mai departe ce ai primit. Poți oferi
prin starea ta de bine și prin energia și bucuria ta, poți oferi și altora. Poți împărtăși și cu ceilalți bucuria de a fi și de a trăi în permanență conectat la Dumnezeu.